Biscredincioși, vom citi sinaxarul zilei de astăzi, din 22 ianuarie 2021, când îl pomenim pe Sfântul Apostol Timotei, ucenicul Sfântului Apostol Pavel și episcopul Efesului și Sfântul Cuvios, mucenic Anastase Persu. Așadar, Sfântul Nicolae Velimirovici, prologii de Ohrida, sinaxar 22 ianuarie. Pomenirea Sfântului Apostol Timotei. Timotei a fost unul din cei 70 de apostoli. El s-a născut în Listra, din Licaonia, dintr-un tată grec și o mamă evreică. Sfântul Apostol Pavel le lăuda pe mama și bunica lui Timotei pe socoteala credinței lor celei mari. Și fiindcă mi-aduc aminte de lacrimile tale, doresc mult să te văd, ca să mă umplu de bucurie. Și îmi aduc iarăși aminte de credința ta neprefăcută, precum s-a sălășluit mai întâi în bunica ta, Loida, și în mama ta, Eunichii, și tot așa sunt încredințat că este și întru tine. 2 Timotei, capitolul 1, versetele 4 și 5. Timotei l-a întâlnit prima oară pe Sfânt Marele Apostol Pavel în Listra și a fost martor ocular când Sfântul Pavel l-a vindecat pe ologul din naștere. Mai târziu, Timotei a fost însoțitor aproape nedespărțit în călătoriile Sfântului Apostol Pavel, călătorind împreună cu el în Ahaia, în Macedonia, în Italia și în Spania. Având un suflet blând, el avea în același timp și o râvnă arzătoare pentru credință și era un vorbitor neîntrecut. Timotei a fost un mare propovăduitor al Cuvântului Dumnezeu, contribuind mult la răspândirea și zidirea lui. Sfântul Apostol Pavel îl numește adevăratul fiu în credință, zicând: Pavel, apostol al lui Iisus Hristos, după porunca lui Dumnezeu Mântuitorul nostru și al lui Iisus Hristos, nădejdea noastră, lui Timotei, adevăratului fiu în credință, har, milă și pace de la Dumnezeu Tatăl și de la Hristos Iisus Domnul nostru. 1 Timotei, capitolul 1, versetele 1 și 2. După martiriul Sfântului Apostol Pavel, Timotei l-a avut ca învățător pe Sfântul Ioan Evanghelistul. Dar când împăratul Domitian l-a surghiunit pe Sfântul Ioan din Efes în insula Patmos, Timotei a rămas în Efes ca episcop. În timpul unui festival păgânesc numit Catagogium, păgânii din ură și invidie față de creștini, în chip trădător și pe ascuns uneltind, l-au atacat și l-au ucis pe Sfântul Timotei, episcopul Fesului, cam pe la anul 93 după Hristos. Mai târziu, sfintele lui Moaște au fost mutate la Constantinopol și îngropate în biserica Sfinților 12 apostoli, între mormintele Sfântului Apostol și Evanghelist Luca și ale Sfântului Apostol Andrei, cel întâi chemat. Tot în această zi, pomenirea Sfântului Cuvios mucenic Anastasie, Persul. Sfântul Anastasie era de neam persan. Numele lui păgân era Mangudat. Când împăratul Heraclie a făcut război cu perșii, Mangudat a trecut de partea creștinilor și s-a dus la Ierusalim, unde a primit Sfântul Botez și noul său nume, Anastasie, care înseamnă înviere. Voind și mai deplin să-i slujească lui Dumnezeu, el s-a tuns ca monah. Printre multele lui nevoințe, el o avea și pe aceea că citea cu ardoare viețile sfinților, udând paginile cărților cu lacrimile lui și dorind fierbinte mucenicia pentru Hristos, pe care cunună Domnul i-a și dăruit-o. Fiind întemnițat vreme îndelungată și scrunt schingiuit, el a fost mai apoi condamnat la moarte de împăratul Hosroie. Aceste nelegiuite hotărâri, Sfântul Anastasie a fost sugrumat sub apă, apoi scos din apă și decapitat.
călăul său trimițându-i apoi capul împăratului. El a suferit mucenicia la 22 ianuarie, în anul 628 de la Hristos, în orașul Besalo, de lângă Ninive. Cântare de laudă la Sfântul Apostol Timotei. O, Sfinților Apostoli, cei arzând cu Duhul, atleților duhovnicești și de Duhul luminat, cu biruința lui Hristos, ați birui lumea și biserica a zidit. O, uriașilor vulturi, voi puternic v-ați înălțat, puternic ați alergat în bătăi și în chinuri și în moarte, de lume ușor v-ați despărțit, căci de Hristos nedespărțiți ați fost. Iubirea lui Hristos pe toate celelalte vi le-a făcut gunoaie. Iubirea lui Hristos v-a proslăvit în veci. Pe voi, cei batjocoriți de tirani acestui veac, Hristos vă cinstește cu cununile strălucitoare ale zilei cele neînserate. Pe voi, cei batjocoriți de înțelepci acestui veac, Hristos, frați ai îngerilor, vă face și căpetenii ale sfinților. Rugați-vă pentru noi, o vulturi ai săi, ca și pe noi să ne înnoiască cu Duhul Său cel Sfânt. O, Sfinte Apostole Timotei, luceafăr mai strălucitor între stele, ajută-ne nouă păcătoșilor cu sfintele tale, sfinte rugăciunile tale, cugetare. Biserica Ortodoxă are o bogăție nesecată de dovezi vieții de după moarte. Și în cele după cum urmează. Este un exemplu care mărturisește în același timp și faptul că sufletele oamenilor continuă să trăiască și după moartea trupului și că ascultarea cea bună duce oamenii la raiul cel veșnic. Când Sfântul Teodosie cel Mare a întemeiat o mănăstire, el avea la început în ea doar 7 monahi. Pentru a înrădăcina în acești monahi gândul morții, el le-a poruncit să sape o groapă. După ce au săpat-o, Sfântul Teodosie a stat deasupra acelei gropi cu cei 7 monahi în jurul lui și le-a zis: iată, copiii mei, groapa este gata. Este vreunul dintre voi gata de moarte spre a se îngropa întrânsa? Unul dintre cei 7 monahi, cu numele Vasile și cu rangul de preot, a căzut în genunchi înaintea lui Teodosie, cerându-i binecuvântarea ca să poată muri. Atunci Sfântul Teodosie a poruncit slujirea slujbilor de binecuvântare, de mormântare și de pomenire a sufletului celui răposat. Soroasă la 40 de zile. I-a făcut slujbe ca și cum ar fi fost mort. Și să vedeți ce s-a întâmplat. Când s-a încheiat slujba pomenirii celor 40 de zile, Vasile, care în tot acest timp era cu totul sănătos, s-a așezat pe pat și a murit și a dat sufletul lui Dumnezeu. El fu îngropat în groapa cea mai dinainte săpată după poruncă, iar la 40 de zile după îngroparea lui, Vasile se arătă fraților lui în biserică și cânta împreună cu ei, în timp ce aceștia cântau într-o dimineață obișnuita slavă. La început, numai Sfântul Teodosie îl văzu, care se rugă lui Dumnezeu să se deschidă ochii și celorlalți frați să vadă și ei. Așa încât toată frăția, toți monahii l-au văzut pe Vasile. Unul dintre frați, Letius, a întins brațele și l-a cuprins de bucurie, vrând să-l împrățișeze pe Vasile, dar Vasile s-a făcut nevăzut și Letius i-a auzit mai glasul care zice: mântuiți-vă, fraților, mântuiți-vă, părinților, mântuiți-vă, fraților, mântuiți-vă. Iată că cei din cealaltă lume, cât de ușor, cât de frumos se trece în cealaltă lume, în stare de rugăciune, și cât de minunat este să ai legătura cu cealaltă lume și să
să ai credința și să fii vizitat de cei în cealaltă lume când te rogi și tu în același timp să te rogi împreună cu ei. Luare aminte. Să luăm aminte la lipsa de grijă a Mântuitorului față de hrană și față de îmbrăcăminte. La lipsa lui de hrană și de îmbrăcăminte cu privire la sine, care a arătat-o prin faptele sale. La lipsa lui de grijă față de hrană și îmbrăcăminte pe care a propus-o celorlalți. Deci nu judecați și nu duceți grijă spunând ce vom mânca sau ce vom bea, ori cu ce ne vom îmbrăca. Matei, capitolul 6, versetul 31. Predică despre înainte cunoașterea și purtarea de grijă a lui Dumnezeu. La voi însă și perii capului sunt numărați. Matei, capitolul 10, versetul 30. Fraților, dacă perii capului vostru sunt numărați, cu cât mai mult, adică anii vieții. Pentru aceea, deci nu vă temeți că veți muri înainte de vreme, nici nu nădăjduiți că veți izbuti cumva să vă prelungiți viața, fie și numai cu o zi peste hotărârea celui care toate le numără și le măsoară. Să vă fie voi această cunoaștere spre povață într-o smerenie și frica lui Dumnezeu. Dacă și pericapului vostru sunt numărați, atunci cu cât mai mult suferințele voastre pe pământ. Nu vă temeți așadar că veți avea prea mulți prieteni sau prea mulți dușmani. Nu vă temeți că vă veți birui de mulțimea dușmanilor voștri, nici nu nădăjduiți că vă veți apăra de mulțimea prietenilor voștri. Și grijiți-vă numai și numai să-L faceți pe Dumnezeu prieten și atunci nu veți mai avea frică de nimic. Căci iată, El este singurul prieten adevărat care vă iubește întotdeauna fără schimbare. O, Doamne, Doamne, atot înțelepte, purtătorul de grijă, Tu, Doamne, care cunoști numărul, măsura și timpul tuturor, alungă de la noi toată spaima și dă-ne doar frica de Tine, ca prin la dragostea curată și sfântă către Tine, Făcătorul și purtătorul nostru de grijă. Cata este slava, cinstea și puterea. Amin. Dumnezeului nostru slavă și pururea și amin.